Cultivarea unui stil de viață sustenabil și minimalist. O călătorie spre simplitate și împlinire. Într-o eră în care consumul excesiv și acumularea de bunuri par să definească succesul, este ușor să ne pierdem în labirintul unei vieți complicate și stresante. Însă, un număr tot mai mare de persoane descoperă că adevărata împlinire nu vine din posesiuni materiale, ci dintr-o viață trăită cu intenție, simplitate și grijă față de mediu. Să explorăm cum putem face schimbări semnificative în viața noastră prin adoptarea minimalismului și a unui stil de viață sustenabil, având în vedere beneficiile acestor abordări și exemple specifice. Simplificarea vieții, cheia către împlinire. Minimalismul nu este doar despre a scăpa de lucruri, ci despre a crea spațiu pentru ceea ce contează cu adevărat. Imaginați-vă un spațiu în care fiecare obiect are un scop și fiecare moment este dedicat activităților care vă aduc bucurie și satisfacție. Minimalismul înseamnă a trăi cu intenție, a pune preț pe experiențe și relații, mai degrabă decât pe acumularea de bunuri. Este un mod de a elimina distragerile și a vă concentra pe ceea ce vă face cu adevărat fericit. Exemplu concret. Într-o casă minimalistă veți găsi esențiale doar mobilierul care îndeplinește funcții de bază și câteva obiecte decorative care aduc bucurie vizuală. În bucătărie, un set mic de ustensile esențiale, un tocător, un cuțit bun, o tigaie și o cratiță. Este adesea suficient. Alte obiecte, cum ar fi diverse aparate de bucătărie care nu sunt folosite frecvent, pot fi eliminate. În dormitor, un pat confortabil și câteva lenjerii simple sunt esențiale, dar lenjeria suplimentară sau mobilierul care nu aduce valoare funcțională poate fi renunțat. În baie, un număr limitat de prosoape și produse de igienă, bine alese, este tot ce aveți nevoie. Trăind cu conștiință, impactul reducerii deșeurilor. Un stil de viață sustenabil înseamnă reducerea deșeurilor și alegerea produselor care au un impact minim asupra mediului. Începeți cu schimbări simple, dar semnificative. De exemplu, folosiți saci reutilizabili pentru cumpărături, evitați produsele de unică folosință și optați pentru produse ambalate în materiale reciclabile sau compostabile. Exemplu concret. În loc să folosiți pungi de plastic pentru cumpărături, investiți într-un set de sacoșe reutilizabile din bumbac sau pânză. În loc să cumpărați sticle de apă de plastic, optați pentru o sticlă reutilizabilă din inox sau sticlă. În baie, înlocuiți produsele de igienă personală cu variante fără ambalaje de plastic sau cu ambalaje reciclabile. În bucătărie, folosiți recipiente reutilizabile pentru stocarea alimentelor în locul foliei de plastic. De istoa, îmbunătățirea calității vieții prin simplitate. Trăind simplu nu înseamnă să renunțați la confort, ci să redefiniți ce înseamnă confortul pentru voi. Simplitatea nu se referă doar la obiecte, ci și la modul în care ne gestionăm timpul și resursele. A face timp pentru relaxare, a petrece momente de calitate cu cei dragi și a vă bucura de micile plăceri ale vieții sunt componente esențiale ale unui stil de viață simplificat. Exemplu concret. Ați putea să renunțați la televiziunea cu cablu și să optați pentru servicii de streaming sau să faceți o rutină de seară fără tehnologie, dedicată cititului sau discuțiilor cu familia. În loc să cumpărați accesorii și haine noi, încercați să faceți schimb de articole cu prietenii sau să cumpărați de la magazine second-hand. Astfel, veți economisi bani și veți reduce impactul asupra mediului. În plus, faceți loc pentru hobby-uri și activități care vă relaxează, precum grădinăritul sau pictura, în loc să umpleți timpul cu achiziții de bunuri. Investiția în relații și experiențe.
Minimalismul subliniază importanța relațiilor și experiențelor în detrimentul posesiunilor materiale. Concentrați-vă pe construirea și întreținerea relațiilor care vă îmbogățesc viața. Întâlnirile cu prieteni și familie, experiențele comune și crearea de amintiri durabile sunt de neprețuit și nu pot fi cumpărate cu bani. Exemplu concret: organizați seri de jocuri cu familia sau prietenii acasă, în loc să mergeți la evenimente costisitoare. Participați la activități comunitare sau la evenimente locale, care adesea sunt gratuite sau costă foarte puțin. În loc să oferiți cadouri materiale, considerați experiențe precum cursuri de gătit, bilete la un concert sau o expoziție. Aceste activități creează amintiri valoroase și întăresc legăturile dintre oameni. Conectarea cu natura. Un stil de viață sustenabil include și o reconectare cu natura. Este important să ne amintim că suntem parte integrantă a ecosistemului și că acțiunile noastre au un impact direct asupra mediului înconjurător. A face alegeri ecologice nu înseamnă doar reducerea deșeurilor, ci și susținerea produselor și practică care protejează resursele naturale. Exemplu concret: în loc să folosiți produse chimice de curățare, optați pentru soluții naturale, cum ar fi oțetul și bicarbonatul de sodiu. Plantați plante sau ierburi în grădina voastră sau pe balcon, pentru a încuraja biodiversitatea și a reduce amprenta de carbon. În timpul călătoriilor, alegeți transportul public sau bicicleta în locul mașinii personale pentru a reduce emisiile de carbon. Adoptați și obiceiul de a reduce consumul de carne și produse de origine animală, care are un impact semnificativ asupra mediului. Inspirația pentru viitor. Săktitasul. Adoptarea unui stil de viață minimalist și sustenabil nu este o călătorie ușoară, dar este una care aduce recompense neprețuite. Încercați să faceți schimbări treptate și să vă acordați timp pentru a integra aceste concepte în viața voastră. Începeți cu pași mici, dar intenționați, și observați cum aceștia pot duce la o viață mai simplă și mai plină de satisfacție. A trăi cu mai puțin nu înseamnă a trăi cu mai puțin fericire, ci dimpotrivă, înseamnă a trăi cu mai multă conștiință și apreciere pentru ceea ce contează cu adevărat. Cu fiecare alegere de a reduce, de a simplifica și de a trăi sustenabil, contribuiți la construirea unui viitor mai bun pentru voi înșivă și pentru planeta noastră. Prin aceste principii și exemple, puteți începe o călătorie care vă va aduce nu doar un spațiu mai ordonat și mai puține deșeuri, ci și o viață mai bogată și mai împlinită. Este timpul să faceți loc pentru ceea ce contează cu adevărat și să începeți să trăiți în acord cu valorile voastre cele mai profunde. A trăi simplu și sustenabil este nu doar o alegere, ci o oportunitate de a descoperi și de a trăi în cea mai autentică și satisfăcătoare formă a voastră.